Ah. Noi nu plecăm! Noi nu fugim! Noi nu plecăm! Noi nu fugim! Hai să mergem mai departe. Hai! Ăla cât poartă la fantom? Te-ai culcat cu noi acum. Hai de bine, fii atent! Ești măsurat? E divorțat, e divorțat. Probă! 2014 December. De microfon. Da. Nu mai loc să treacă, mă. Alba. Sau alba? Face 28 câineză. Mașina! Ba, e voie! Suntem de la pistă. E voie, e voie! Sunteți de la pistă? Da. De ce dracu aia ziceau băieții că-s de la... Bă, dar-i toată spartă, mă, circulă mașinile ca pe... Doar noi trecem la poate, noi nu știu. Și utilaje am văzut. Și utilaje mari am văzut. Zice că e de la pistă. Dar ce faci? Mai statul sau ce faci? Dați-vă la o parte că se repară pista! Dați-vă la o parte! La o parte, băieți! Dați-vă la o parte că se repară pista! Dacă nu intră aici în dreapta, în pulă. Dați-vă jos! Faceți loc! Faceți loc! Faceți loc că se lucrează la pistă! Faceți loc! Da, zic, ce ușor e, mă. Dați-vă la o parte! Ce ușor e asta. Eu n-am văzut să o iei, mă, dar... Iau. Iau! Păi tu vrei să o iei! Iau! Dacă nu intră aici, bura. Batman! Spate, frate. Nici la dracu nu mă dăm așa. Nu, ca asta e pistă de biciclete, nu de mașini. Dar nu contează, după aia tot... Ce vrăjeală! Eu cred că asta e vrăjeală, sună să văd. Sună să vedem! Sună să văd dacă are curat să vină în bani. Oricum nu zic niciodată. Ce că sun pe șeful de șantier, ce vrăjeală ieftină!